Bună ziua, dragilor! Astăzi o să ne delectăm cu fibre. Modul lor de preparare. Adăugăm o măsură sau două de fibre. Peste care adăugăm lapte sau iaurt sau chiar apă. După ce le-am lăsat aici câteva minute cu laptele, iaurtul, apă, ce doriți voi, le consumăm. Așa arată. Ajută la îmbunătățirea tranzitului intestinal, curăță organismul de anumiți factori, ajută la împotriva bolilor care duc la hemoroizi, ajută la o bunăstare, cum v-am spus, a intestinului, tranzitul intestinal, elimină unele grăsimi, ajută la susținerea sistemului digestiv, ajută ca să, acolo unde este o tendință supraponderală, ajută ca să putem să scădem în greutate, ajută să ne menținem acea siluetă foarte frumoasă, pe care orice femeie și-o dorește, ajută la constipație. Deci consumând, nu vom mai avea probleme cu constipația, în primul rând, ceea ce ajută și la kilogramele în plus, care le asimilăm atunci când avem un tranzit bun. Acea senzație de sațietate nu elimină senzația de foame. Consumată regulat, aceasta ajută, cum v-am spus, la un tranzit intestinal foarte bun, să eliminăm unele grăsimi din organism, să avem o greutate corporală optimă și o sănătate la fel de bună.